Calță. Madagascar, direct. Hai că a fost bine azi, ziua de oruri pe azi, băieți. Să nu mai dăm pe W, dar... Period pe ăsta, pe BT. Da, da, da. N-ai cum. Și să aveți săptămâna viitoare chinuiala, dracu, ce o să fie. Hai de pula mea. Unul pe neagră, unul pe neagră. Mi-a tras în spate, băi. Bună seara. Bomba Să-mi pula, pula. veri. Doamne ajută. Alo, Ghenos. Salut. Pe Ghenosule, de ce ai luat, mă? De ce ai luat checkpoint-uri? Ba da, mă, el era. E bună vrăjeală, vere. A, mă, frate. Mergem la parcare mașina aia. Bea să joci și tu până la capăt. Îți folosesc ăștia numele, băi. Cine? Cum era? Genosul terorist, nu mai știu cum. Păi ăla de-a luat Gamble, chemau Genosul, bară jos, nu știu ce, teroristul, nu știu cum. În seara asta e alert pe toți. E cațul din merda în seara asta. E gata. Pe nu știi că mai m-am luat de unul? E Gata, mă, gata, mă. Bravo. Gata, băi.